Bine ați venit, dragilor, din Zodia Gemeni, oriunde v-ați afla în această lume. Sunt încântată ca de fiecare dată să fim din nou împreună la o nouă lectură pentru perioada 9-15 martie. Așa că, dragii mei, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Gemeni, această lectură este de asemenea și pentru voi. Vă aduc aminte că este totuși o lectură generală pentru un colectiv mai mare, așa că vă rog să luați doar ceea ce va rezona cu voi. Desigur, cei care sunteți aici pentru prima dată, vă urez un călduros bun venit. Și dacă la finalul acestei lecturi simțiți că mesajele vă aduc claritate, ghidare sau liniște interioară, vă invit cu mare drag să vă abonați și, desigur, puteți susține acest canal printr-un simplu like. Ambele sunt gratuite, unicul lucru necesar este decât dorința fiecăruia dintre voi. Înainte de a începe lectura propriu-zisă, vreau să aduc mii de mulțumiri tuturor celor care sunteți deja aici, care mă susțineți prin intermediul fiecărui comentariu, fiecărui gest de apreciere și fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii de mulțumiri tuturor. Și acum, folosind acest tarot oracol, să-i spunem, simbolon, haideți să vedem care este energia, dragilor mei, din Gemeni în această nouă săptămână de martie. Care este energia, dragilor mei, din Gemeni în săptămâna 9-15 martie? Haideți să vedem. Interesant. Deci, avem arhetipul predicatorului. Cu precădere, cei care aveți poate și vreun ascendent în Săgetător, avem de asemenea și planeta Jupiter, care ne vorbește de acea energie a terapeutului, a filozofului, a căutătorului. Este un arhetip care, pentru unii dintre voi, poate arăta falsa idee că adevărul absolut sau încercarea cumva de a convinge pe alții de acest lucru este cumva, o să vă fie un pic zdruncinată, să zicem așa, această credință, da? Pentru unii dintre voi în această săptămână apare o ușoară delăsare în căutarea de informații. Și asta cu credința că, să zicem așa, cu falsa credință că voi aveți dreptate și că nu mai e necesar să mai căutați informații. De asemenea, aș mai spune că acest gând că nu mai este nevoie să mai cauți și că deja ai toate informațiile, te poate opri. Te poate opri din dezvoltare, te poate opri din ascensiune. Așa că este o energie care practic îți cere să te întorci la origini. Mai ales dacă dați peste oameni asemeni vouă. Este o energie provocatoare și cu siguranță, probabil pentru mulți dintre voi, veți spune, domne, sau veți avea convingerea că aveți o dreptate, ceea ce eu nu pot nega, doar că acest arhetip asta reprezintă, asta e energia lui. Se cere în această nouă săptămână de martie pentru voi, dragilor din Gemeni, și pentru cei care aveți legături strânse cu această zodie, sau pentru cei care aveți poate chiar și un ascendent în Săgetător, se cere totuși un pic de atenție vis-a-vis de ceea ce voi credeți că este adevărul, sau în ideea că
considerați de fapt că dețineți adevărul absolut, când și în felul acesta nu mai căutați informații, nu mai sunteți voi cei curioși. E ca și cum te îndepărta de esența ta, de cum sunteți voi construiți, pentru că voi ca și zodie sunteți o zodie curioasă, o zodie care îi place să comunice, care îi place să afle lucruri. Și dat fiind faptul că avem și pe Jupiter aici, care ne vorbește de expansiune, de ideea de a obține lucruri importante pentru voi, benefice pentru voi pe termen lung, totuși va trebui să țineți cont de acest aspect în această săptămână. Nu vă opriți din căutare de informații pe ideea că lucrurile stau numai așa sau pe ideea care poate v-a fost inoculată de către alte persoane sau de către alte situații, că lucrurile, domne, stă fix așa și nu mai e nevoie să mai cauți, nu mai e nevoie să afli părerea celorlalți. Chiar dacă sună un pic deranjant, să spunem, această energie este o realitate cu care de data aceasta voi vă confruntați în această săptămână. Eu am mai spus-o și o voi spune de câte ori am ocazia. Dragii mei, eu nu sunt aici să vă spun decât ce vor urechiușele voastre să auziți. Eu sunt aici să vă interpretez energia cărților așa cum vin ele. Chiar dacă uneori posibil să deranjeze. Prefer, sinceră să fiu, prefer adevărul gol-goluț decât o minciună îmbrăcată în multe haine. Asta pentru cei care cumva se simt poate deranjați de această explicație a acestei energii. Acum, haideți să vedem ce ne spune tarotul și să vedem ce vine pentru dragii mei din Gemeni în săptămâna 9-15 martie. Să vedem. Încă o dată. Ia să vedem. Da. Se pare că la voi săptămâna aceasta se va pune foarte mult accent. Avem predomină cupele și eu aș spune că se pune foarte mult accent pe partea asta emoțională, sentimentală, ceea ce simțiți voi într-un mod intens. Și avem acest 5 de cupe. Provocarea pentru voi în această nouă săptămână de martie este aceea de a ieși dintr-un pesimism, de a ieși dintr-o decepție, de ceva ce pe voi v-a marcat în trecutul vostru, poate trecutul mai apropiat, ceva la care voi nu ați reușit încă să lăsați în urmă. Poate că putem vorbi pentru unii de acea situație în care ați pierdut poate pe cineva drag sau poate a persistat un sentiment de vinovăție în urma unei rupturi sau în urma unei pierderi, o perioadă în care poate voi nu ați reușit să mai vedeți lucruri pozitive în viața voastră și poate acest sentiment de vinovăție v-a împiedicat practic să vă iertați pe voi înșive sau să iertați și pe să iertați poate alte energii implicate în respectiva situație. De asemenea, provocarea pe partea profesională ne poate vorbi de o promisiune care vi s-a făcut, care s-a anulat, care nu s-a dus la bun sfârșit și, sinceră să fiu, cred că de aici vine și această energie a predicatorului. De ce? Pentru că scoate foarte mult în evidență, așa cum bine am spus, acea idee că lucrurile nu trebuie să fie așa, că voi puteți să căutați informații, să redeveniți la esența voastră, la energia voastră de gemeni, care efectiv nu stă pe loc, este într-o permanență mișcare, care își folosește, îmi cer scuze pentru bâlbâială, își folosește inteligența, își folosește istețimea de a ieși din situații.
Tocmai de aceea această provocare cu 5 de cupe a acestei săptămâni se îmbină foarte bine cu energia predicatorului, care practic îți spune nu, lucrurile nu sunt bătute în cuie, lucrurile nu sunt neapărat bătute în piatră și nu mai poți schimba nimic. Da? Adică trebuie să începi să redevii tu. Și aici mă refer la fiecare dintre voi. Poate că, nu știu, pe partea bănuților, ați încercat poate să economisiți, ați încercat poate să, nu știu, să nu cheltuiți pe lucruri care nu vă trebuie în mod, care nu vă trebuie așa la modul general. Eu aș spune că cel mai mult se pune accent pe partea asta de relații. Unii dintre voi posibil să fi trecut recent printr-o ruptură, printr-un proces de ruptură și practic cumva credeți, dom'le, nu se mai poate salva nimic și asta este, s-a rupt. Eu trebuie să vă spun că acest 5 de cupe îți spune dimpotrivă. Dacă tu cauți informații, dacă tu cauți, cum să spun eu, acele lucruri care să nu te facă să te blochezi pe această idee. Dacă îți dorești cu adevărat ca această relație totuși să aibă șansa unei reveniri, șanse există, resurse există. Desigur, putem vorbi și de situația în care, clar, dacă o relație s-a terminat și voi considerați că în urma oricărei încercări pe care ați face-o cumva nu se mai poate face nimic, atunci efectiv să accepti că ai nevoie de un timp să te vindeci. Dar important este totuși să nu mergeți pe ideea gata, până aici a fost, nu mai poți face nimic. Nu, căutați în continuare, reveniți, cum am mai spus, la esența voastră. Resursele voastre se bazează pe un 4 de cupe. 4 de cupe, mie îmi spun totuși că această rană emoțională, această atitudine pe care voi o aveți, în care voi nu vedeți șansele, nu o să vă ajute prea mult. Tocmai de aceea, adică din punct de vedere energetic sunteți destul de jos, ca să spun așa, dar tocmai aici este ideea predicatorului, care încă o dată insist, nu știți niciodată când totul se schimbă, trebuie să valorați ceea ce voi aveți, să folosiți ceea ce voi aveți, pentru că e posibil chiar și pe plan profesional să vină șanse pe care dacă voi nu le vedeți și nu vă dați seama cât de importante sunt, atunci nici nu puteți beneficia de ele, că sunt oferte de muncă, că sunt oferte de colaborare, mai verificați-vă mail-urile, mai verificați poșta, căutați informații, nu vă plafonați de fapt. Asta este ideea și energia predicatorului. Nu te plafona pe ceva că nu se mai poate face nimic, pentru că pot trece șansele pe lângă voi și efectiv să nu le vedeți. De asemenea, pot veni în această săptămână oportunități să faceți bănuți, chiar dacă toate nu sunt neapărat lapte și miere, asta nu înseamnă că ele nu vor exista. Cum, de asemenea, pe plan sentimental, așa cum v-am mai spus, nu trebuie să gândiți, domne, chiar nu se mai poate face nimic în relația respectivă sau poate că, nu știu, aici fac, fiind vorba de două energii, a voastră și poate a perechii voastre, cumva nu trebuie gândit decât la propriile necesități, că sunt ale voastre, că sunt ale perechii voastre și în felul ăsta să nu se țină cont și de ceea ce își dorește celălalt. Deci nu trebuie mers precum căluțul, da? Decât în față și să nu ne mai uităm stânga-dreapta. Este de fapt un îndemn pentru această săptămână, pentru că soluții există. Important este să luați atitudine și să redeveniți voi. Iar acest 6 de monede de la
finalul cărților îmi vorbește foarte mult de o lecție karmică pe care voi trebuie să o deprindeți în această săptămână. Puteți obține foarte mult echilibru, foarte multă armonie și chiar o mai bună stabilitate. Veți învăța cumva să apreciați ceea ce aveți cu ceea ce puteți dărui altora. Și în special acest 6 de monede trebuie să vă spun că reprezintă, în afară de bunătate, de generozitate și nu neapărat doar pe partea banilor, este vorba și de alte experiențe. Indiferent dacă voi sunteți unul din aceste personaje, cel care dăruiește sau cel care primește. Puteți fi binecuvântați, să spunem, beneficiarii unui ajutor din partea altor persoane sau voi să fiți puși în situația de a ajuta o altă persoană. Această energie a lui 6 de monede vă poate ajuta să găsiți o soluție pe o perioadă lungă. Cumva, eu aș spune că lucrurile se pot stabiliza și chiar crește. Chiar crește, dar important este, așa cum am mai spus, să ieșiți din această energie care vă blochează și care vă îndeamnă să vedeți, să vă uitați și în stânga. Cumva lucrurile nu sunt decât alb și negru. În viață avem parte de nuanțe de gri. Fiți deschiși în așa fel încât să vedeți aceste nuanțe de gri. Și acum haideți să facem așa o mică sinteză pe fiecare domeniu. Nu știu, uite, dacă vorbim de domeniul profesional, pe partea asta a muncii, acest 5 de cupe îmi vorbește foarte mult de anumite întârzieri, pierderi de ore, pierderi de bani legate de muncă sau, cum am mai spus încă de la început, o promisiune de job care cumva s-a anulat și care v-a creat această dezamăgire și în același timp acest blocaj, aș spune mai mult sufletesc. O dezamăgire foarte sufletească, care totuși v-a dus către un pesimism și v-a blocat. 4 de cupe, asta te îndeamnă, nu rămâne pe acest blocaj. De ce? Pentru că șanse vin, trebuie să le vedeți, trebuie să vedeți care sunt importante, să le analizați pentru că aveți resurse, aveți cu ce, trebuie să ieșiți din acest pesimism care vă blochează. 6 de monede îmi confirmă faptul că pot veni îmbunătățiri aproape din nimic, în care totul se poate stabiliza, depinde foarte mult de voi, chiar poate crește, aș spune. Puteți primi un sprijin, mai ales dacă căutați de muncă, aveți șanse să găsiți cineva să vă întindă această mână de ajutor. Tocmai de aceea vă spun că voi puteți fi cei care primiți sau cei care dăruiți, sau în urma unui gest de-al vostru, cum să spun eu, deschis vis-a-vis de o persoană, să ajutați o persoană, poate nu neapărat pe parte profesională, în orice altceva, la rândul ei vă poate ajuta, nu știu, să găsiți de muncă sau să vă rezolvați o problemă la nivel profesional. Dacă vorbim de bănuți, aș spune cu 4 ăsta de cupe, sunt șanse să faceți bănuți, chiar dacă nu toate sunt lapte și miere, și aici, așa cum am mai spus, trebuie ca voi să începeți să vă uitați, să analizați, să fiți atenți la litera mică, da? Mai ales dacă e vorba de împrumuturi, de credite. Acest 6 de monede e un moment, cum să spun eu, bun, care, nu știu, să cereți vreun împrumut, să cereți vreun credit sau să încercați oarecum să vă extindeți, dar trebuie să vă spun că nu trebuie să mizați pe noroc. Trebuie să mizați efectiv pe capacitatea voastră de analiză. Și din câte văd eu aici, posibil ca unii dintre voi chiar să vă aflați într-o situație destul de proastă din punct de vedere financiar, poate veni un ajutor din partea cuiva care să vă scoată din acest moment complicat. Dar este un, cum să spun eu, un schimb. Te ajut și mă ajuți. În urma unui
proces de genul acesta. Voi să faceți, să fiți deschiși, să dăruiți ceva, nu contează pe ce arie a vieții, și de aici să apară, de asta am spus că este o energie și karmică. Pe partea sentimentală, cum am mai spus, orică sunteți într-o relație terminală sau un proces de ruptură sau ceva s-a terminat și încă a lăsat urme, așa cum am spus încă de la început, nu gândiți că totul este sigur. Sau nu vă gândiți decât la propriile necesități, nici voi și nici perechea voastră. Cumva trebuie să existe, să te pui în pantofii celuilalt, ca să poți să-l înțelegi mai bine. Iar 4 de cupe cu asta vine. Și voi aveți această capacitate pe care decât trebuie să o puneți la treabă. Iar 6 de monede îmi confirmă că dacă se ajunge la această înțelegere a celuilalt, atunci chiar sunt șanse ca relația să capete mai mult echilibru, mai multă armonie și pur și simplu lucrurile cumva să se egalizeze. Dacă vorbim de cei singuri, pentru cei singuri aș spune că voi sunteți într-un moment de gândire tare profundă din punct de vedere sentimental, pentru că totuși încercați să vă eliberați de ceva din trecutul vostru. Iar 6 de monede, trebuie să vă spun că e posibil ca în această săptămână, prin intermediul unor cunoscuți, să cunoașteți o persoană generoasă, amabilă, caritativă, și care să vă schimbe un pic perspectiva sau să vă ajute cumva să ieșiți din această perioadă de tranziție de vindecare. Haideți să vedem acum și ce numere angelice și cu ce mesaj vin pentru voi, dragilor din Gemeni. Uite că mi-a ieșit lectura foarte lungă, dar am simțit nevoia să mă explic cât mai bine. Și la voi să știți că numărul 7, care este guvernat de către Neptun, este o energie feminină și ne vorbește de percepție, de intuiție și chiar foarte dezvoltată. Să nu uităm că încă sunteți sub energia zodiei Pești, o zodie de apă, o zodie care excelează în intuiție și cu precădere, mai ales cei care aveți poate și un ascendent în zodii de apă, nu numai Pești, poate chiar și Rac sau Scorpion, cu atât mai mult. Aveți o mare abilitate de care trebuie să faceți uz în această săptămână, de a percepe ceea ce nu se vede, de a fi mult mai introspectivi, de a medita foarte mult înainte de a lua niște decizii, o conexiune foarte bună cu partea asta metafizicii, a religiei, de ce nu, o energie mult mai analitică în care reușiți într-un fel sau altul să găsiți, pentru că aveți această capabilitate de a găsi ceea ce alții nu pot. Da? Există un puternic simț de observație de care trebuie să faceți uz, aveți inteligență, aveți înțelepciune, gândirea profundă nu vă lipsește, așa că eu zic că energia predicatorului chiar coincide foarte mult cu acest mesaj al numărului 7. Avem 7, 14 sau 21 și ne vorbește, ghiciți despre ce? Despre iertare. Merge foarte mult în energia acestui 6 de monede și spune așa: iubirea poate vindeca chiar și cele mai pătrunzătoare locuri din sufletul vostru, din mintea voastră. Îngerii te încurajează să te ierți atât pe tine, poate, cât și pe alții și să dai drumul acelui trecut care te-a adâncit, mai ales trecut în propriile tale relații, să lași iubirea, cumva iertarea, iubirea să înflorească și să crească în sufletul vostru. Ce sfat mai bun puteți să primiți? Bun, dragii mei, cam acestea au fost mesajele pentru voi pentru această nouă săptămână de martie. Mă bucur că ați fost alături de mine, vă mulțumesc tuturor pentru prezență și nu uitați, dragilor, sunteți suflete frumoase, nu uitați, zburați înalt și lăsați credința, iubirea și pacea
să vă însoțească la fiecare pas.